fiți milostivi, precum și Tatăl vostru este milostiv. Sfânta Evanghelie după Luca, capitolul 6, versetul 36. Preasfinția voastră, preacuvioase părinte decan, preacucernici și preacuvioși părinți profesori, doamnelor și domnilor profesori, dragi studenți și iubiți frați și surori. În ziua aceasta minunată, când sărbătorim ramul facultății noastre, cuvântul de învățătură îl intitulez așa: credincioși, buni și milostivi ca Sfântul Nicolae. Virtuțile acestea, bunătatea, milostenia și credincioșia, sunt subliniate de troparul sărbătorii. L-ați auzit de mai multe ori, dar îl citesc și eu acum. Îndreptător credinței și chip blândețelor, învățător înfrânării, te-a arătat pe tine turmei tale adevărul lucrurilor. Pentru aceasta ai dobândit cu smerenia cele înalte și cu sărăcia cele bogate. Părinte Ierarhie Nicolae, roagă-L pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Era în timpul celei de-a 10-a mari persecuții, când și Sfântul Nicolae, dinpreună cu mulți credincioși, a ajuns în temnița lui Diocletian. Numai că a venit la cârmă Sfântul Împărat Constantin. Și Sfântul Nicolae și cu ceilalți creștini au fost eliberați și a început pentru biserica creștină o altă iertă, o altă epocă de înflorire. Și Sfântul Ierarh Nicolae și-a dovedit din plin toate calitățile pe care Dumnezeu i le-a dăruit. Ieșea în evidență în mod special milostenia lui. Sunt în viața lui consemnate o mulțime de minuni pe care le-a făcut. Și cum nu se prea întâlnește la alt sfânt, încă de pe când trăia, în mod tainic, pătrundea în sufletele oamenilor și îi determina să facă binele. Se pomenește de multe ori întâmplarea în care, din pismă, trei demnitari de ai împăratului Constantin au fost închiși și erau pasibili de moarte. Sfântul Nicolae, știind adevărul, i s-a arătat în vis, trăia, i s-a arătat în vis împăratului Constantin și i-a scăpat pe cei trei de la moarte. Acum, referitor la Sfântul Ierarh Nicolae, cel milostiv, cel bun, cel credincios, cărțile noastre de slujbă subliniază cu har aceste virtuți ale lui. Iată de pildă Sedelna de la Utrenia de astăzi, zice lucrul următor.
râu îmbelșugat de tămăduiri și izvor de minuni neîmpuținat, te-a arătat pe tine, Nicolae, adâncul milostivirii. Că cei amarnic apăsați de boli și cuprinți, cercați de nenorocile vieții, află doctorie tămăduitoare cu adevărat la toată mâhnirea în calda ta ocrotire. Pentru aceasta strigăm către tine, roagă-te lui Hristos Dumnezeu să dăruiască iertare de greșeli celor ce prăznuiesc cu dragoste sfânta ta pomenire. Nouă, celor ce săvârșim cu evlavie sfânta lui pomenire. Sfântul ierarh Nicolae a fost darnic, a fost făcător de minuni, a fost milostiv, dar a fost darnic. Referitor la faptul că trebuie să fim darnici, trebuie să fim buni, trebuie să fim milostivi. În arhicunoscuta sa carte, Îndemn la simplitate, Ernest Berna scrie așa: ești cât dăruiești. Adevărata bucurie vine din prisos de omenie, vine din bogăție interioară. Nu te bucuri cu adevărat decât prin dăruire. Ești mare și puternic prin ceea ce poți da altora, nu prin ceea ce iai de la ei. Ești câtă putere de depășire, câtă putere de jertfă ai. Numai cel ce dă, dovedește că este cu adevărat bogat. De fapt, lucrul acesta l-a subliniat Domnul Hristos. Sfântul Pavel, întorcându-se din a treia călătorie misionară, s-a oprit la Milet și i-a învățat pe creștinii de acolo o sumedenie de lucruri importante. Dar citim în Faptele Apostolilor, în capitolul 20, în versetul 35, că le-a spus și lucrul acesta, în context cu ceea ce dorim noi să subliniem astăzi. Toate vi le-am arătat, căci ostenindu-vă astfel, trebuie să ajutați pe cei slabi și să vă aduceți aminte de cuvintele Domnului Iisus, căci El a zis, mai fericit este a da decât a lua. Auziți? Mai fericit este a da decât a lua. Din două motive. Întâi că ai de unde da, dar în al doilea rând, pentru că îl faci fericit pe celălalt. Și egoismul nu te face fericit. Atunci când ești altruist, devii fericit. Și așa că calitățile Sfântului Ierarh Nicolae le subliniază troparul sărbătorii pe care l-am citit, dar vreau să mai menționez un lucru, că toate aceste virtuți au repercursiuni în viața noastră eternă. În Evanghelia după Matei, în predica de pe munte, în capitolul 6, versetele 19 și 20, referitor la faptul că toate aceste virtuți legate de bunătate, legate de milostenie, legate de altruism, au repercursiuni în cer, zice Domnul Hristos, nu vă adunați comori pe pământ, unde molia și rugina le strică și unde furii le sapă și le fură. Ci adunați-vă comori în cer, unde nici molia, nici rugina nu le strică, unde furii nu le sapă și nu le fură.
Așadar, îndreptător credințe, chip blândețelor, altruism din care afară a fost Sfântul Ierarh Nicolae. Acum, sigur că, spunându-vă aceste cuvinte simple, omului secularizat i s-ar putea părea banale. Pentru că, dragi tineri și iubiți frați și surori, din nefericire, un proces care a început de mult și continuă și astăzi, a fost descris de Octavian Goga în articolul Pe urmele unui călător. Octavian Goga făcea următoarea subliniere, care doare, dar e reală, îi legată de lumea în care trăim noi, de lumea în care, frățiile voastre, vă veți desfășura misiunea. Și citez acum. Iartă-mă și nu te supăra pe mine dacă fără a-ți cere un răspuns stau și mă întreb care este credința dumneatale mult lăudat intelectual al nației mele. Când ai pornit de acolo, din căsuța de la țară, și te-ai dus la școală, mai ziceai tatăl nostru seara și visai cu ele și cu pricolici. Duceai în suflet moștenirea din bătrâni, o candelă care licărea în taină și îți lumina drumul. Dar ți s-a risipit moștenirea asta. S-a spulberat zi de zi și s-a sfărâmat în calea ta. Și fără să vreau, îmi vine în minte o problemă atât de mare și atât de nebăgată în seamă a vremurilor noastre frământate de patimici. Educația religioasă a cărturărimii noastre. Nu găsiți că ar trebui să facem ceva pentru a ne salva tineretul, dându-i dascăli iluminați, care în școlile secundare să-l învețe credința lui Dumnezeu și preoți cu guri de aur care să cuvânteze acolo, în centrele studențimii noastre universitare. Fiindcă așa cum suntem astăzi, noi nu știm ce vrem și nu știm unde merge. Mari duhovnici, mari predicatori, mari propovăduitori a Cuvântului Lui Dumnezeu, ar fi necesar astăzi, în vremurile acestea, atât de problematice. Ori și noi suntem atâta cât putem și facem atâta cât putem. Și îmi închei cuvântul meu de învățătură, repetând din nou troparul, aducându-vi aminte și de versetul cu care am început. Fiți milostivi precum Tatăl vostru cel ceresc milostiv este. Fiți milostivi, fiți buni, fiți credincioși, așa cum vă învață Sfântul Ierarh Nicolae. Și am zis că toate sunt rezumate într-o parte pe care îl mai citez și închei. Îndreptător credinței și chip blândețelor, învățător înfrânării, te-a arătat pe tine turmei tale adevărul lucrurilor. Pentru acesta, aceasta, ai dobândit cu smerenia cele înalte și cu sărăcia cele bogate. Părinte Ierarhe Nicolae, roagă pe Hristos Dumnezeu să mântuiască sufletele noastre. Amin.